Ați fi surprins să aflați că ceea ce credeați despre apele minerale s-ar putea să fie complet diferit de realitate. În episodul de astăzi vom demistifica falsele teorii privind apele minerale și apele plate. Voi prezenta detalii care vor schimba cu siguranță felul în care priviți acest lichid vital și voi dezvălui raționamente care m-au determinat și pe mine începând cu anul 2007 să renunț la apa îmbuteliată și să evit consumul și utilizarea apei municipale direct de la robinet în gătit. Tot în acest episod vom demola și mitul apei moarte și falsele riscuri ale consumului de apă ro sau ale apei distilate. Salutări din Chicago, sunt Cipri Kaiser și vă spun bun venit pe canalul meu de YouTube, loc în care veți putea afla o mulțime de lucruri care vă pot îmbunătăți sănătatea, așadar abonați-vă pentru a primi postări noi în viitor și pentru a crește mai rapid această comunitate. Mulți oameni au păreri diferite cu privire la tipul ideal de apă potabilă. Unii susțin că apa minerală este cea mai sănătoasă datorită conținutului său bogat de minerale, în timp ce alții preferă apa de izvor sau apa alcalină din magazin. Este important să luăm în considerare faptul că de-a lungul istoriei au existat indivizi care au găsit modalități de a comercializa apa, aerul și chiar și pământul în scopul de a se îmbogăți pe seama altora. Vă mai amintiți cumva proverbul apa, aerul și fraierul? Cei care nu-și mai amintesc probabil că sunt cu 20 de ani mai tineri decât mine. Regretabil, acest proverb pare să fi fost uitat de noile generații din România, iar unele companii fac bani frumoși și profită de această situație îmbutelind apa municipală sau apa de la izvoare în sticle de plastic. Dacă bunicul meu ar mai fi în viață și aș încerca să explic că în zilele noastre oamenii plătesc pentru apă îmbuteliată, el care a avut acces la apă rece și proaspătă gratuit, din fântână, pe tot parcursul vieții, probabil nu ar putea crede că astfel de practici sunt posibile. Dar au reușit să ne convingă prin reclamele lor că nu mai avem ce face nici cu apa din fântână, nici cu cea de la robinet, ci trebuie neapărat să avem apă cumpărată de la supermarket, că aceea este cea mai bună apă, chiar dacă și pe aceasta scrie îmbuteliată de la sursa municipală. Dar oricare ar fi proveniența acestei ape, tot apă supra-stătută ajunge să fie și în plus să aibă o multitudine de compuși chimici infuzați din plastic în apă și microfibre de plastic, așa cum într-un episod anterior v-am arătat într-un videoclip în care două universități din Canada au testat 10 de tipuri diferite de apă îmbuteliate care conțineau microfibre plastice și o multitudine de impurități toxice. Acum o să prezint în ordine crescătoare diferite metode pentru a bea apă de calitate superioară și pentru a economisi bani, timp și spațiu în ceea ce privește stocarea acesteia. În primul rând, aș dori să menționez utilizarea filtrelor care reduc diverse impurități, paraziți și compuși chimici. Aici pot fi considerate cel puțin 3 opțiuni. Prima ar fi folosirea filtrelor de chiuvetă, apoi utilizarea frigiderelor cu sistem de filtrare a apei și în al treilea rând aș menționa montarea filtrelor mai avansate sub chiuvetă. Toate aceste tipuri de filtre sunt concepute pentru a reduce aproximativ 40 de substanțe chimice toxice care se găsesc în majoritatea apelor municipale. Un bun exemplu de astfel de substanțe filtrate este prezentat la filtrele PUR care se montează la chiuvetă. Nu vând aceste filtre, nu sunt plătit ca să le fac reclamă, dar ofer acest exemplu ca referință, dat fiind faptul că am avut experiență cu aceste filtre în perioada anilor 2004-2006. Aceste filtre sunt eficiente și pot reduce între 93 și 99% din substanțele chimice toxice conținute în apa potabilă municipală. Aceste filtre rețin în general particule mai mari de 5 micron, precum și paraziții și ouăle de paraziți care pot fi prezente în apă. O a doua metodă de filtrare a apei care este net superioară primei metode este metoda de osmoză inversă sau metoda RO. Aceasta fiind mult mai avansată și poate filtra apa la un nivel mult mai fin. Aceste sisteme funcționează prin trecerea apei printr-o membrană semipermeabilă care reține particulele mai mici, dar în plus reține bacterii, virus și majoritatea substanțelor chimice. De obicei, aceste membrane cu pori au dimensiuni de aproximativ 0,1 nanometri, ceea ce înseamnă că filtrează la un nivel molecular. A treia metodă și cea mai avansată este distilarea. Această apă este cea mai pură apă din lume și depășește calitatea apei RO. Utilizând un ppm de precizie, vom observa că aceasta conține 0,000 impurități pe milionime de apă, în timp ce apa RO are între 10 și 30 de parți pe milionime. De-a lungul vieții ne-am obișnuit să credem că doar bateriile, radiatoarele de mașină și fierul de călcat necesită apă distilată. Cu toate acestea, este important să subliniem că în medicină și farmacie, apa distilată este extrem de utilizată pentru diverse scopuri.
Toate serurile fiziologice, substanțele injectabile și perfuziile din lume sunt făcute cu apă distilată și nu cu apă fiartă. Dentiștii în America trebuie să aibă distilatoare în cabinetele lor și apa folosită în timpul procedurilor să fie apă distilată ca nu cumva să ajungă bacterii sau virus în contact cu răni deschise. Haideți acum să demistificăm anumite teorii false legate de apele potabile. Ați auzit adesea, la fel ca și mine, că nu este indicat să folosiți sisteme de filtrare a apei, în special sistemele RO sau distilatoare, deoarece acestea ar elimina mineralele, iar fără aceste minerale, ni se spune uneori că ne putem îmbolnăvi. Se spune că ideal ar fi să bem apă minerală în fiecare zi, dar este această teorie adevărată sau falsă? Spoiler alert sau indiciu. Eu și întreaga mea familie folosim doar apă distilată pentru băut și gătit începând cu anul 2007, iar în anul 2018 am început să o îmbunătățim cu apă ionică superalcalină. Nu am ajuns să avem nici carențe de minerale, nici vreo boală cauzată de consumul de apă distilată timp de peste 16 ani. Pentru că dintre toate sistemele de filtrare, distilatoarele elimină cel mai eficient toți compușii chimici și mineralele, mă voi concentra pe comparația dintre apa distilată și apa minerală pentru a demola acuzațiile false aduse apei distilate. În primul rând vreau să vă informez că apa distilată nu este apă moartă, așa cum susțin unii în absența unor studii adecvate și care încearcă să ne sperie cu teorii false spunând că apa distilată sau apa de osmoză inversă sunt ape moarte. Nu ar trebui să devenim mistici și să atribuim astfel de titluri cum ar fi apă vie sau apă moartă. Apa este H2O și atât, așa cum știm cu toții. Cu cât are mai puține elemente diluate în ea, cu atât acest H2O va fi mai pur. Iar pentru cei care cred că apa distilată sau apa de osmoză inversă este ceva toxic, mort și destructiv, în acest episod I will burst your bubble, cum spun americanii, sau mai pe românește am să distrug falsele iluzii. Aș dori să subliniez faptul că Dumnezeu a creat mecanismul ca întreaga natură de pe pământ să fie udată cu apă distilată pură, obținută prin evaporare și nu cu apă de izvor sau nu cu apă minerală. Toate animalele și păsările care beau apă de pe frunze sau din bălți după ploaie nu fac altceva decât să bea apă distilată. Evaporarea este mecanismul prin care apa este purificată în mod extrem de eficient și produce apă distilată, care apoi cade pe pământ sub formă de ploaie. Într-un episod anterior am măsurat chiar puritatea apei de ploaie din Chicago și am constatat că era extrem de curată în comparație cu apa de la robinet. Astfel observăm cum, în absența unei gândiri critice și analitice, unele persoane fac afirmații eronate și exagerate, cum ar fi că apa distilată este moartă, în timp ce întreg pământul depinde de ploaia cu apă distilată și beneficiază din plin de ea. Cum spuneam, apa nu este altceva decât H2O, iar cu cât conține mai mult H2O și mai puține alte elemente, cu atât este mai pură și mai benefică pentru organism. Majoritatea mineralelor pe care le absorbim provin din alimente și nu din apă, iar apa nu joacă un rol semnificativ în aportul de minerale. Ca exemplificare, voi prezenta 3 ape minerale renumite, una din Franța, una din Italia și una din România. Ne uităm la apa minerală din România și constatăm că aceasta conține 53 de mg de calciu pe litru și 32 de mg de magneziu pe litru. În Statele Unite, majoritatea suplimentelor de calciu se găsesc în variante cu concentrații între 500 de mg și 1500 de mg. Și cea mai des este întâlnită cea cu 1000 de mg. Luând în considerare valoarea medie a suplimentelor de calciu de 1000 de mg, observăm cât de mică este cantitatea de calciu în apa minerală, care are doar 53 de mg pe litru. Ar trebui să bem zilnic aproximativ 18 sticle de 1 litru de apă minerală pentru a ajunge la 1000 de mg de calciu. În comparație, 1 litru de lapte conține aproximativ 1200-1300 de mg de calciu, adică 1 litru de lapte conține la fel de mult calciu cât 23 de sticle de apă minerală, în timp ce 150 de grame de brânză feta furnizează echivalentul în calciu a 10 sticle de apă minerală. Acum haideți să ne uităm din nou la conținutul de magneziu din apa minerală românească renumită și observăm că aceasta conține doar 32 de mg de magneziu pe litru. În ceea ce privește suplimentarea cu magneziu, se recomandă, după cum puteți vedea în imagine, 1 până la 3 pilule pe zi, iar fiecare pilulă conține 425 de mg de magneziu. Cu alte cuvinte, doza zilnică recomandată variază între 850 de mg și 1275 de mg, așa cum este indicată pe ambalaj. Să luăm în considerare media acestor două valori și să presupunem că se suplimentează cu 1000 de mg de magneziu pe zi. Câte sticle de 1 litru din această renumită apă minerală românească ar fi nevoie să consumăm pe zi pentru a atinge 1000 de mg de magneziu zilnic?
dacă această apă conține doar 32 de miligrame de magneziu pe litru. Ar trebui să consumăm 31 de sticle pe zi. Este evident că este impracticabil pentru cineva să consume atât de multă apă minerală într-o singură zi. De exemplu, un avocado conține 60 de miligrame de magneziu. Cantitatea de magneziu prezent în el este aceeași cu cea prezentă în 2 litri de apă minerală prezentată. Un alt aspect pe care cei care laudă apele minerale nu îl iau în considerare sau îl omit în mod intenționat este forma în care se află aceste minerale. De exemplu, calciul prezent în legume, fructe, nuci, semințe și alimente de origine animală precum lapte, carne, ouă, este un calciu în formă organică, ceea ce înseamnă că acest calciu este legat de molecule organice. Calciul organic este ușor de absorbit de către organism, spre deosebire de calciul din apa de izvor sau din apele minerale sau apa potabilă, apa plată, este de cele mai multe ori în formă anorganică, sub formă de săruri minerale, cum ar fi carbonatul de calciu sau sulfați. Aceste forme necesită procese de descompunere sau transformare în organism pentru a putea fi absorbite, pentru că aceste minerale nu sunt într-o formă biodisponibilă, ceea ce poate reduce considerabil eficiența absorpției lor. Un alt dezavantaj al mineralelor anorganice din apă este ceea ce se numește competiție pentru absorpție. Uitați la ce mă refer. De exemplu, calciul și fierul anorganic pot inhiba absorpția reciprocă atunci când sunt consumate în același timp. Interferență care nu apare în cazul suplimentării cu calciu și fier organic. Și acum, dacă am înțeles că apa minerală contribuie de fapt atât de puțin la aportul nostru zilnic de minerale, cu atât mai mult apa plată, fie de izvor sau fie de la robinet, poate fi considerată egal cu zero în această direcție, adică aproape fără aport de minerale. Acest lucru ne ajută să înțelegem că filtrele de apă nu reprezintă un impediment prin eliminarea mineralelor din apă, ci aduc un beneficiu semnificativ prin eliminarea unor cantități semnificative de substanțe chimice toxice care sunt prezente în majoritatea apelor municipale. Cu ce ar trebui să rămânem din acest video? În primul rând că apa distilată este cea mai bine filtrată apă, cea mai pură, urmată de apa obținută prin osmoză inversă. Chiar dacă acestea elimină minerale din apă, nu prezintă un pericol pentru organism, pentru că organismul folosește mineralele preluate din alimente, unde acestea sunt mult mai abundente. În al doilea rând, am învățat astăzi că apa minerală contribuie în mod neglijabil la aportul nostru de minerale datorită conținutului său scăzut de minerale, iar apa plată, de izvor, robinet sau de fântână conține mult mai puține minerale comparat cu apa minerală, așa că acestea pot fi scoase din ecuația aportului de minerale, lucru pe care l-am observat când am vorbit în numere concrete, respectiv miligrame pe litru. Apa de osmoză inversă și apa distilată sunt considerate excelente pentru cei care au probleme renale, hepatice sau alte afecțiuni pentru care li s-a recomandat să evite consumul de ape cu conținut de săruri anorganice. Apa distilată și apa RO sunt cele mai recomandate pentru detoxifierea organismului și sunt folosite în producția farmaceutică. Ele sunt de asemenea preferate în posturile prelungite și în centrurile de postitori, unde oamenii fac post doar cu apă timp de 14 până la 40 de zile pentru a trata diferite afecțiuni. Am mai învățat în acest episod că ploaia care cade pe pământ nu este altceva decât apă distilată și este atât de benefică întregii naturi. În episodul următor vom demistifica apa alcalină și vom trasa diferențele dintre apa alcalină care se vinde îmbuteliată la supermarket și apa alcalină obținută electronic prin electroliză, precum și avantajele acesteia. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul meu, ceea ce contează foarte mult pentru creșterea acestei comunități online. Vă mulțumesc mult pentru toate sugestiile, comentariile și aprecierile pe care le-ați oferit până acum. Vă salut cu respect și vă doresc multă sănătate. Pe curând!